vreau să beau, cu frații să stau, inima-i voioasă, sunt toți acasă. Azi e rândul meu să mă îmbăt și eu, că mi-a fost sufletul greu. Astăzi vreau să beau, cu frații să stau, inima-i voioasă, sunt întors acasă. Azi e rândul meu să mă îmbăt și eu, că mi-a fost sufletul greu. Eu m-am jurat rău pe băiatul meu, ca tot muzicanții, ca să joace frații. Ta-da-dai, ta-da-da, lai-la-lai-lai, că vreau să joace toți frații. Astăzi vreau să beau, cu frații să stau, că inima-i voioasă, sunt toți acasă. Ta-da-dai, ta-da-da-lai. Bine, Duracell, mulțumim, băi, auzi ce spune? Pentru toată lumea prezenta. Ia uite, mă, Ana Lugojana, cum dansează acolo, că se ridică fusta, aici s-a bătut chilă, domnul lăsați șapca, vă rog frumos. Aveți grijă, domnul Relu, că v-am văzut că v-ați uitat imediat. Când a început să danseze și a ridicat fusta, așa gata erați acolo. Și vreau să mă simt bine, să rog după mine, Doamne, frații mei, mi-a fost dor de ei. Azi e rândul meu să mă împăt și eu, că mi-a fost sufletul greu. Eu vreau să mă simt bine, să rog după mine, Doamne, frații mei, mi-a fost dor de ei. Azi e rândul meu să mă împăt și eu, că mi-a fost sufletul greu. Bine, bă! M-a jurat rău pe băiatul meu, ca tot muzicanții, ca să joace frații. Ta-la-lai, la-la-la, lai-la-lai-lai, că vreau să joace toți frații. Eu m-am jurat rău pe băiatul meu, ca tot muzicanții, ca să joace frații. Ta-la-lai, la-la-la, lai-la-lai-lai, că vreau să joace toți frații. Bine, bă! Toții la cameră că-mi fac un selfie cu voi. Haide, bă! Sus piciorul, Ana, ia ce spune? A scris mare aici un mesaj, dar la repede s-a făcut de aducă știrea. Mane, achizează la... Pica pe putere ca să fac avere, mulți se dau deoparte atunci când ați bate. Azi e rândul meu să mă împăt și eu, că mi-a fost sufletul greu. Fiindcă am prins putere ca să fac avere, mulți se dau deoparte atunci când ați bate. Azi e rândul meu să mă împăt și eu, că mi-a fost sufletul greu. Azi e rândul meu să mă împăt și eu, că vină toți frații să cânte și lăutare. Lai-la-la-la, lai-la-la-lai, că vreau să joace toți frații. Azi e rândul meu